Salut! M-am întors într-un nou vlog unde vreau să vă arăt cum să probează un vinclu. Avem nevoie de un creon bine ascuțit. Vârful trebuie să fie foarte bine ascuțit pentru a ne da seama chiar și de 1 mm dacă este bun vinclu sau nu. Am aici de față două vincluri. În spate am fixat o tablie. Pentru a proba cele două vincluri este foarte important să avem o suprafață dreaptă unde așezăm vinclu. O să vă arăt imediat. O să așez camera pe acea tablie și o să dau un zoom. După cum vă spuneam, este foarte important să avem un plan drept, o suprafață dreaptă pentru a așeza vinclu aici. Și luăm primul vinclu și îl probăm. Cum procedăm? Îl așezăm pe tablie, punem o mână aici, sus, la partea de sus. Încercăm să-l stabilizăm puțin și aici și îi dăm un semn. După care sucim vinclu invers cu partea cealaltă și apropiem lângă semn. După câte se vede, vinclul ăsta este bun, pentru că semnul este paralel față de vinclu. Semnul care l-am trasat prima oară este paralel față de vinclu. Ca să verificăm și mai bine, îi mai dăm un semn, îl distanțăm puțin. O să mă dau puțin pe partea cealaltă pentru că nu reușesc să-l țin foarte bine. Bun, ăsta e primul vinclu care l-am probat. O să-l probez și pe al doilea și după aia o să iau camera și o să vin lângă semne mai aproape. Ăsta e un vinclu mai uzat. Tot așa îl așezăm pe această suprafață dreaptă, așezăm vinclu și îi dăm un semn. Îl sucim pe partea cealaltă. O să mă dau și pe partea cealaltă. Și la fel ca la primul vinclu, o să-i mai dăm un semn să vedem dacă este paralel. După câte se vede, și al doilea vinclu e bun. O să vă povestesc puțin o situație în care un vinclu nu este bun. Deci aici ar fi a treia situație în care o să-i dăm un semn, să pun mâna sus. Îl sucim pe partea cealaltă. Iar un vinclu defect o să ne dea o diferență. Asta ar fi situația în care un vinclu defect nu ar fi bun, pentru că avem o mică diferență. Acum o să iau camera și o să vă arăt mai de aproape. Să zicem așa, 1, 2, 3. Defect, situația în care ar fi defect. Deci avem aici 3 linii. Asta este prima linie care am dat cu un vinclu mai nou. După câte se vede, liniile sunt paralele. Avem aici un vinclu mai vechi. La fel, liniile sunt paralele. Iar aici este a treia situație în care v-am povestit puțin cum ar fi dacă un vinclu ar fi uzat. Ne-ar da o mică diferență. Eu am întâlnit vincluri uzate și era ceva de genul. Deci cam așa se probează un vinclu. Până la următorul vlog, nu rămâne decât să vă salut.